Bună ziua! Noi ne aflăm înaintea unui meci extrem de important atât pentru noi cât și pentru Timișoara. Întâlnim o echipă bună care a pornit cu minus 14 puncte, nimeni nu ne-a dat nicio șansă și se bat cu șanse reale pentru obținerea locului de baraj. Este o echipă, și aici marele merit este al lui Ionuț Popa, un antrenor experimentat care a reușit să creeze o formație bună, o echipă care a câștigat acasă, i-a bătut pe Viitorul de 2 ori, a câștigat împotriva Craiovei, împotriva Astrei Ploiești, o echipă foarte bună pe teren propriu. Este o echipă pe care eu o cunosc foarte bine. În proporție de 90% din primii 11 sunt toți jucătorii cu care am lucrat cu ei. Mulți dintre ei sunt jucători pe care eu i-am adus la echipa asta. Îi cunosc foarte bine. Sunt jucători care au crescut foarte mult și care au evoluții apreciate în Liga 1 acum. Va fi un avantaj faptul că îi cunoști atât de bine pe jucătorii Timișoarei? Ți-e mai ușor, misiunea e mai ușoară, ca să zic așa? Păi, sigur, îi cunosc foarte bine. Cu siguranță și ambiția lor va fi mult mai mare să joace împotriva unui fost antrenor de-a lor. Așa să iau jucători individual, mă bucur pentru Artean, pentru că pe Artean l-am adus la Liga 3. Eu l-am dus la Liga 3 să lăsase de fotbal și acum întreabă echipe importante din Liga 1 de el. A crescut fantastic și este un jucător foarte bun. Cânu, un jucător la 35 de ani, care atunci când eram la echipă îmi spunea lumea să renunțe la el pentru că are o vârstă, dar Cânu acum și atunci era numărul 1 și este numărul 1 pentru Timișoara. Sunt jucători care într-un moment, Pedro Enrique, care din punctul meu de vedere, după Alibec, cu tot respectul pentru ceilalți atacanți din România, are calitățile cele mai bune ca atacant din tot ce există în fotbalul românesc. Dacă nu se accidenta, nu mai era la Timișoara, pe care eu împreună cu domnul Timofte l-am adus la echipă și cred că este un jucător care valorează foarte mult și într-un moment va scoate echipa din impas. La fel Doman. Sunt jucători pe care nu doar că îi cunosc foarte bine, eu i-am adus și mi-au răsplătit efortul jucând foarte bine, având oferte. Chiar citeam zilele trecute, Artean e dorit de Dinamo și de Astra Ploiești. Sunt jucători care, într-adevăr, bărbuți, care după promovarea echipei am ales să-l păstrez în detrimentul lui Hora și Hora a ajuns curghetul campionatului la Pandurii. Sunt jucători care îmi sunt mie foarte dragi, dar cu siguranță vom avea meci foarte greu împotriva lor. Pentru ei, mai ales că nu le-a venit cele 8 puncte, sunt puncte care ei s-au bazat pe ele și iar cred că dacă mâine nu vor reuși să câștige, le va rămâne doar varianta barajului. Mai puternică Timișoara acum sau în momentul în care ai învins-o cu Târgu Mureș? Nu, Timișoara este o echipă, eu cred că acum este mult mai puternică. Este o echipă care n-a făcut transferuri. A luat doar pe croatul acela Solic în mijlocul terenului și pe Fuce, care joacă în partea stângă. Este o echipă omogenă, este o echipă bine pregătită fizic. Una peste alta, marele merit la Ionuț Popa, repet, pentru că a reușit lucruri incredibile care nimeni nu le dea nicio șansă. Au un grup bun. Au o forță, o echipă foarte agresivă, o echipă care e redutabilă la faze fixe, o echipă care joacă foarte bine contraatacul, au jucători de calitate și jucători care individual sunt foarte bărbuți. La fel, un jucător care nu l-am debutat eu, dar care este foarte, foarte bun. Sigur că îți doresc victorie firesc, dar personal, sufletește vorbind, o victorie în fața Timișoarei ce ar însemna? Timișoara, da, toată lumea știe, Timișoara este casa mea. Acolo sunt stabilit, am fost 5 ani de zile capitanul cele mai importante echipe din istoria clubului, cu tot respectul pentru celelalte generații care au câștigat trofee
dar ca și evoluții, ca și impact în cupele europene, ca și fotbal, că era un fotbal foarte... erau multe echipe angrenate în lupta pentru titlu. Am avut o generație foarte bună, am avut parte de sprijinul suporterilor, mă simt iubit în Timișoara și iubesc Timișoara și am să iubesc toată viața. Apreciez lumea din Timișoara, îmi pare rău că nu mai vine lumea la stadion, dar este nu e doar problema asta la Timișoara. Într-adevăr, este un meci special, pentru că, practic, acolo sunt privit ca un om al locului și așa mă simt. Sunt ca și acasă. Pentru acest meci, Probleme de lot, nu. Probleme de lot nu avem. Au revenit jucători importanți, venind după o înfrângere împotriva Astrei, dar Astra este o echipă care, trebuie să fie conștient, este o echipă greu de învins, este o echipă care, dacă faci cele mai mici greșeli, mă uitam și aseară la meciul de la Iași, Astra la fel a speculat maxim fiecare greșeală a echipei din Iași, și deși Iași a revenit de la 0-1 la 2-1, și am început bine partea asta de campionat, dar repet, pentru noi din momentul ăsta, de mâine începe play-out-ul practic. Jucăm doar cu echipe din play-out, inclusiv cu Timișoara mai jucăm de 3 ori. Mai jucăm de 3 ori. Sunt meciuri care valorează dublu. Avem șansa să ne desprindem de Poli, de Timișoara, pentru că și trebuie să speculăm momentul ăsta. Pentru Timișoara, în eventualitatea în care nu câștigă, eu cred că le rămâne doar varianta baraj. Pentru baraj, cu cine vă mai bateți în afară de Panduri. Timișoara? Panduri. Panduri este în stare să prindă locul. Eu v-am zis, Pandurii nouă ne-a pus mari probleme la Severin. Este o echipă care se vede că e lipsită de experiență, dar care joacă un fotbal bun. Este o echipă care poate să obțină puncte și de ce nu, o văd și pe Pandurii se bate pentru baraj. Lupta pentru play-off, cum o vezi? Cele mai mici șanse? Eu cred că cele mai mici șanse le are Mediașul, da. Cele mai mici șanse pentru că trebuie să obțină victoria la Craiova. Deși Mediașul a făcut un meci foarte bun împotriva Stelei, Mediașul joacă mai bine în deplasare decât acasă, dar totuși cred că Universitatea Craiova are forța să obțină măcar un egal. Au jucători foarte buni și ei au avut șansa după meciul cu Voluntariu să joace cu Steaua acasă și la Dinamo. O echipă care se pot întâmpla orice, dar cred că, până la urmă, Mediașul nu va prinde play-off. Mulțumesc!